Sute de angajați ai trezoreriei Constanța au oprit munca și au ieșit în stradă, nemulțumiți de faptul că ei nu au beneficiat de mărirea salarială pe care au primit-o angajații Administrației Fiscale Centrale. Suntem în fața unei mari discriminări făcute de șmecherii din Guvernul României, pentru că nu mai pot să le spun altfel. Efectiv, au mărit salariile doar pentru ei, pentru aparatul central, uitând că și noi suntem parte al ANAF-ului, al Ministerului de Finanțe. Colegii sunt de fapt în fața unei a doua discriminări. Aceasta nu este prima în istoria fiscului. Sunt colegi în alte județe care au luat sporul care noi nu le-am luat. Activitatea trezoreriei de la Malul Mării a fost suspendată temporar. Angajații de la direcțiile de finanțe intenționează să continue protestul, reclamând că salariile colegilor din Ministerul Finanțelor și ANAF au crescut de la 1 noiembrie cu peste 60%, printr-o ordonanță a guvernului adoptată pe ascuns. Ei cer majorări salariale similare celor acordate în învățământ. Facem protestul spontan, să avem și noi salarii ca ceilalți colegi ai noștri. Muncă egală, salariu egal. Mi se pare jenant când faci parte din același minister, din același sistem și când toți muncim la fel și avem fiecare responsabilitatea lui, să nu poți să fii remunerat și etichetat ca toți ceilalți colegi, că toți suntem colegi, indiferent că lucrăm în minister, că lucrăm toți de sus, începând de la minister până la ultima verigă, suntem toți ANAF, toți facem parte din Ministerul de Finanțe și toți merităm să avem aceleași drepturi. Suntem uniți, pentru că corect ar fi la toată lumea să se dea procentul. Majorarea lefurilor ar fi fost recurată în ordonanța de rectificare bugetară publicată în Monitorul Oficial, deși nu figura în varianta inițială, prezentată de Ministerul Finanțelor. Sindicaliștii atrag atenția că închiderea punctelor de lucru, chiar și pe o perioadă limitată, poate avea efecte nefaste asupra bugetului. Bugetul României va fi afectat. La astăzi nu s-a făcut control fiscal, ghișeile de aici din spatele clădirii unde suntem sunt închise. O acțiune de genul ăsta poate nu are un mare efect, dar vis-a-vis de o acțiune legală, pe un termen mai lung, bineînțeles că bugetul României va fi afectat. Și vor fi afectat și ei, probabil. Dacă nu din nou își vor da doar ei din puțină care va rămâne din nou numai lor. Guvernul a majorat salariile funcționarilor publici și personalului contractual din aparatul propriu din Ministerul Finanțelor Publice, Agenția Națională de Administrare Fiscală, Agenția Națională pentru Achiziții Publice și Direcția Generală de Administrare a Marilor Contribuabili. Creșterile au intrat în vigoare de la 1 noiembrie. Majorarea medie este de 22% și vizează în jur de 5.700 de persoane.